Chestiunea e simplă, adică când e un dosar care nu trebuie să se examineze, atunci sună și spune, este alert cu bombă, se amână dosarul și n-au moldovenii bombe ca să pui, adică e slab la noi cu bombele. Ei, dar pentru securitate trebuie să controleze, știți. Ele foarte des se întâmplă. Am vrut să discutăm cu cei vizați în dosar, dar bănuiții au părăsit judecătoria pe ușa din spate. Ședința din această dimineață, care a avut loc la Judecătoria Chișinău cu sediul în sectorul Buiucani, a început cu prezentarea învinuirilor pe numele a 3 persoane, care sunt cercetate pentru că ar fi fabricat dosarul de viol pe numele lui Gheorghe Petic. Printre bănuiți se află fostul șef adjunct al Poliției de Frontieră, Veceslav Garștea, și fostul șef al Oficiului Ungheni al Cancelariei de Stat, Petru Gerasimov. Eu urma să fac declarații pe aceștia 3, m-am pregătit câteva săptămâni. Din păcate nu am putut să fac declarații, am adus și niște probe, o să fie și martori adiacenți. Asta pentru că în timpul ședinței a fost anunțată o alertă cu bombă, iar magistrații au dispus amânarea examinării cauzei penale până la mijlocul lunii ianuarie anului viitor. La ședința de judecată a fost prezentă și pretinsa victima violului, care însă nu ne-a oferit prea multe detalii, pentru că, spunea ea, încă nu a făcut declarații în fața magistraților. Vrem să vă întrebăm și dacă într-adevăr ați fi fost impusă să dosarul... Da. Am fost condus de poliție timp de 3 ani, cât a fost procesul cu Gheorghe Petic, poliția din Ungheni, care de actualul comisar, mă rog, mi se spuneau anumite lucruri, ce se spun, ce se nu spun, când se plec la judecată, când se nu plec la judecată. Nu doamna asta urma să joace rolul, deci eu mai raculat altă doamnă anterior, însă doamna respectivă a venit și mi-a spus, o doamnă de la Ungheni, a venit și mi-a spus, sub dictofon, sub permisiunea ei, toată această înregistrare este înscrisă, noi o să o prezentăm ca probă la ședințele viitoare, unde o altă doamnă înainte de asta a venit și mi-a spus, uite, îți pregătește o chestie de viol. Am vrut să discutăm și cu Veceslav Garștea și Petru Gerasimov, bănuiți în acest dosar, dar ei au ieșit pe ușa din spate a judecătoriei. Gheorghe Petic a fost condamnat în martie 2019 de magistrații judecătoriei Orhei la 3 ani și 6 luni de închisoare pentru viol.